Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe canal. În acest episod vom continua seria de FIFA cu simularea până în vară. Momentan n-am mai făcut niciun transfer la echipă. N-am mai adus nimica, n-am mai schimbat nimica. Văd că au mai crescut unii jucători, alții au mai scăzut. Toate astea sunt ok. Momentan vreau să văd cum se descurcă și echipa mai departe. Că altceva nu am de făcut. Am doar 5 milioane și aș vrea să-mi aduc un jucător care să fie destul de bun. Dacă vom juca niște meciuri mai complicate. Adică nu știu, să zic că jucăm meciul cu domnul de la Rapid. Așa că să vedem ce se întâmplă și cu Rapidul. Mă bat pe troc. Bun, și am ajuns la meciul cu Dinamo, dar văd că ne-a bătut Dinamo Zagreb, așa că vom simula până la ei. Vom juca meciul mai degrabă cu ei decât cu cei de la Rapid, care ne bat. Aici nu prea e ok. Ok, bun. Ia să vedem, ia să vedem. Ok, echipa arată bine. Alexandru este cam obosit, dar nu am ce băga în locul lui. Am atacant. Vom juca așa. Haideți să vedem dacă putem să-i batem. Cea mai mare ocazie prima. Văd că o au ei și sperăm că nu e gol, nu e gol. Ștefan Tătnăvăr să opune. 0-0, minutul 11. Plecăm pe atac din poarta noastră. Vedem Ștefănescu. Și Vega, gol Steaua. Bine, un gol, dar văd că a fost un terenul. Cel puțin se vede la plasă. E plină de apă. Plină de apă. Tăp, tăp. Tăp, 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 tăp. Ce frumos aude. Sperăm să nu ne luăm gol. Nu mai joc în campionat. Joc versus o echipă din Europa. Bine, Târnovanu. Minutul 20. Văd că este un meci cu foarte multe ocazii. Momentan au avut mult mai multe ocazii ei. Dacă nu mă înșel, 3-1 la ocazii. Și acum se aude de când am dat gol. Încă cântă. Bine, nu-i prea bine că a sărit-o la ei. Bun. Și avem un corner care nu știu dacă să-l execut. În care eu lasă mai bine îl joc aici aproape. Dau o pasă. 2 3. Nu se poate. Am fraiere și portarul. O ocazie foarte mare acum. De a face 2-0, dar văd că nu prea aleargă. Și apără, nu se poate să trag mai prost, hai! Și este penalti pentru ei, voi sări în dreapta, să vedem dacă în dreapta dă... În dreapta dă, Târnovanu apără! Târnovanu apără! Vedem... Prida a doua... Nu... Las că e bine. Și să vedem cum continuăm faza. Un șut pe poarta deviat, dar cred că este un gol marcat din offside. Da. Panionul se ridică și golul este anulat. Mi se pare că nu a mai fost nicio ocazie și batem 1-0, dar ne-au bătut ei în tur la ei acasă cu 3-2. Deci meciul se va duce în prelungiri. Vedem cum băieții se încălzesc. Vedem ce se întâmplă mai departe. Minutul 11. De minutul 46 nu cred că a mai fost vreo ocazie.
Adică, da, domne, s-a mai jucat sau nu știu ce. Oh, văd că este direct la loviturile de departajare. Mi s-au trecut și peste prelungiri. Dar n-am băgat eu seama că sunt. Așa că o să mă uit pe aici să văd exact ce jucători îmi voi pune și voi reveni cu ei direct, direct cu loviturile. Bun, și am revenit cu loviturile. Se pare că e execută de la noi prima lovitură. În stânga, sus, cu putere. Și marcăm. Marcăm. Ba da, în stânga, nu, dă pe mijloc, dar Târnăvar nu apără. Tot, burcă, stânga, sus. Gol, vincul direct, perfect, imparabil. Va executa dreapta. Târnovanu apără! Apără 3 penaltiuri! Tot stânga sus. Toate golurile au mers perfect în stânga sus. Dacă Târnovanu apără și al 4-lea penalti, e erou. Nu-l mai apără. Foarte tare pe centru. Să vedem cum execută. Schimbăm partea și marcăm. Și trimitem Dinamo Zagreb acasă. FCSB se califică mai departe. Trece mai departe de ei. Un stadion în delir, pot spune. Fiorentina bate pe Malmo, Chelsea pe Getafe. Și noi apărem acolo că i-am bătut pe cei de la Dinamo Zagreb. Foarte, foarte, foarte bine meciul jucat. Hai să vedem. Voi simula până pe 26 și să vedem ce se întâmplă. Bun, și se pare că s-a terminat și campionatul. Că nu văd să mai fie alte meciuri. Da. Haideți să vedem. Se pare că Rapidul câștigă titlul. Da. Aici Fiorentina cu Lens. Ok. Deci, noi am ieșit în semifinale. Bătuți 3-2 la General de Fiorentina. Am avut un parcurs foarte bun în conferență. Deci, foarte bun. Wow. Chiar... Am bătut Salzburgul cu 5-2 la General. Da. Aici se pare că a bătut Tottenham. În Champions League, Milan cu Barcelona. Oh, și în semifinale a fost un El Clasico. Foarte interesant. Ok. Milan a avut un meci greu cu City, care nu este o echipă proastă. Da, foarte interesant. Foarte, foarte interesant. 2-0, apărăm și noi pe aici pe în listă, în stânga. Hai, nu văd, dar nici nu stau să caut. Ok. Cupa o câștigă Rapid. Rapid a că a jucat foarte bine sezonul acesta. Noi am fost eliminați în quarterfinals de Petrolul 2-1. Wow! Chiar surprinzător. Chiar am rămas surprins. Aici mă interesează. Și am luat-o de la capăt cu Champions League-ul, Europa și Conference. Ok. Ai, nu vreau înapoi. Da. Și văd că Rapidul a făcut 53 de puncte, după aia 51 noi. Și Craiova și CFR-ul la distanță considerabilă. Deci, distanță considerabilă. Era într-adevăr mult mai ok dacă câștigam, dar jucând și în Europa, jucând și în campionat, a fost mai complicat.
Nu a fost chiar atât de simplu. Dar asta este. Dacă câștigam Conference League-ul eram la alt nivel. Nici nu mă mai interesa campionatul, dar așa n-am câștigat nimica. Nici campionat, nici măcar Cupa României și nici măcar mai departe. Dar este ok. Pentru primul sezon, în cont că am luat numai jucători liberi de contract, da, s-a antrenat pe 2, așa, în group stage, semifinale, asta sunt cel mai mândru. The Man Season și să vedem ce putem să aducem nou la echipă. Bun, și acum o să mă uit să văd ce jucători am putea să aducem la echipă. Deci un left winger ne-ar trebui pentru că l-am pus pe Coman la vânzare. Ce mi-ar mai trebui? Un fundaș. Merge pe defensivă pe un fundaș central. Îl am pe Înghezana, dar Burcă e destul de bătrân și aș vrea și ceva în locul lui ca rezervă. Nu neapărat ceva scump, dar dacă îl prind ieftin, mai mult ca perfect. Dar până găsesc un fundaș în toată această listă, mai durează mult și bine. Opa, nostru român. Prea bătrân. Da, da, și nu prea am văzut nimica. În schimb, ce aș mai vrea ar fi un atacant central, care cred că ne-ar trebui. Dar dacă se poate să găsești și unul bun, ar fi fenomenal. Ca rezervă. De fapt nu, stai că atacant am și Miculescu pe bancă, am mai mulți. Fundaș central, am zis că așa și stai să mă uit. Stai, nu așa. La free agent, să vedem ce e la free agent. Ce mi se pare că arată mai decent, îl luăm. Cum ar fi? Dai bătrân. Opa. Mamă, ce am zis prima dată că e Drăgușin, dar nu e Drăgușin. Zici că e frațul lui Drăgușin. Așa seamănă de izbitor. Uai, bătrân. În rest am numai indieni, numai ăștia negri. 26 de ani, dar ești praf. 26 de ani. Mi-ar trebui, chiar mi-ar trebui asta. Eu zic că cel mai bine aș reveni cu transferurile deja făcute și vă arăt la final ce am adăugat, ce am adus nou la echipă și ce a plecat. Bun, deci oficial am terminat și cu transferurile din această perioadă de vară. L-am vândut pe Florinel Coman pe 8 milioane dacă nu mă înșel și l-am adus pe Suleiman, mai ieftin și mai tânăr din câte am observat. Și am preferat să-l iau mai tânăr ca să-l cresc. Am adus și jucător de la Barcelona, Paie ăsta, 18 ani mi se pare că are 17. A cerut un salariu extraordinar de mare, dar am zis că le iau și îl țin vreo 2, 3, 4, 5 sezoane în promot și după aia îl voi juca ca să-mi crească cât mai mult. Ăsta e rezervă pentru banda stângă. Pentru dreapta vreau să-l dau pe Băluță. Și ce am aici vreau să-i dau pe toți împrumut. Să le mai crească OVR-ul și pe ăsta l-aș da împrumut. Bacatu Kanda ăsta, nici nu pot să-i pronunț numele. În rest, mare schimb... și l-am adus și pe Rațiu. În rest, mari schimbări la echipă nu cred că am făcut. Mai prinsese Târnovan o ofertă de 8 milioane, dacă nu mă înșel, dar am zis că mai țin minim un sezon ca să văd ce se întâmplă și cât mai crește.
pot să încasez mai mult pe el. Am încercat să-l aduc pe cel de la Barcelona de mai multe ori, așa că am simulat câteva meciuri, mi se pare că un mes sau două. Și în momentul de față avem un singur egal. Așa. Și eu zic că este ok. Un singur egal. E începutul, mai e ok. Cred că, da, s-a jucat un singur meci de toată lumea. Gloria a văzut pe primul. Văd foarte multe echipe care au făcut egal. Wow. Așa că, dar sunt și foarte multe care încă n-au apucat să joace. Dar, asta este bine. Și în momentul de față o să mă întăresc mai mult cu jucători în perioada de iarnă, când sper și trag speranțe că vor rămâne cât mai mulți liberi de contract. Că mai am doar 6 milioane care îi țin pentru perioada de iarnă, poate voi mai primi ceva oferte ca să pot să am ce vinde și să fac mai mulți bani să iau jucători din ce în ce mai buni. În rest, chiar nu știu ce să mai spun. Am 15 mail-uri necitite. Trimisem ofertă și pe Olaru de 9 milioane 700. Olaru mai merge un sezon ținut și după aia vândut. Uite că mi arată aici ofertă. 7 milioane jumate pe Târnovanu. Fără 9 nu-l dau. Baba al Hasan putea să-l dau. Aici am acceptat. Da. Momentan, cred că voi pune capăt acestui episod aici. Și nu uitați, like, share, subscribe și mulțumesc pentru vizionare.